Salutări, prieteni! Numele meu este Daniel și astăzi vreau să vă prezint o metodă de protecție pe care poți să o aplici când ai această problemă. Am zis să fac și eu un bine, să las pe cineva să adune câteva vișine din vișinul meu și a fost el mai viteaz. A refuzat scara și ia uite așa a făcut aici. Dacă întâmpinați această problemă, ar fi bine să urmăriți acest clip. Nu se știe când o să aveți nevoie și așa o informație în plus nu strică. Haideți să vă arăt cum procedez eu în asemenea situație. Pe vis câta gaură a făcut. Da, cineva ar putea să zică că mai pot repara, să o strâng cumva sau, mă rog, să o prind cu o sârmă sau se mai pot face anumite intervenții. Nu ai ce să-i mai faci, frate, pentru că e deja ruptă și asta e. Primul lucru care trebuie să-l facem, trebuie să eliminăm total această ramură. Deci pentru eliminarea acestei părți a pomului care s-au distrus, te vom folosi un firăstrăiaș. Ideal ar fi cu niște dinți mai mici, nu folosim drujbă sau topoare sau alte scule pentru că vom face răni mult mai mari. Un firăstrăiaș și neapărat, înainte să ne luăm să tăiem această creangă, trebuie să dăm cu niște alcool pe el, să-l dezinfectăm. Pentru că am mai tăiat și alți pomi și nu se știe ce boală, îl scăpăm de una și dă de alta. Eliminăm prima oară creanga care s-a rupt. Deci, ramura a fost eliminată, după cum se vede, dita mai gaverna. Cum ar fi normal, ar trebui să mă urc în mașină, să merg la o fitofarmacie, să iau un mastic cicatrizant, să pun aici. Am izolat zona, nu mai sunt probleme, caz închis. Nu voi face așa, eu o să merg mai pe natural, pentru că nici bunicul, dacă dădea cu plugul într-un pom și îl julea, nu se ducea să cumpere mastic. Nu neg, masticul este foarte bun și recomandat, dar eu o să fac mai pe natural. Prima oară o să eliminăm tot ce înseamnă roata aceste părți din coajă, pentru că ele, 100% din cauza căldurii, or să aibă tendința să se exfolieze. Așa că întâi elimin aceste părți. Toate sculele care le vom folosi la aceste intervenții vor fi, cum v-am spus, dezinfectate. Deci am eliminat toată coaja care a fost roată. Acum normal ar fi trebuit să dau pe aici cu o pensulă cu o soluție pe bază de cupru. Este una dintre soluții indicate pentru că ea și cicatrizează și dezinfectează zona. Neavând așa ceva la îndemână momentan, o să folosesc altceva. O să folosesc un lapte de var stins. Acționează aproximativ la fel. Deci o să formeze o peliculă acel lapte de var stins și peliculă ce va proteja această rană de eventuali dăunători și, bineînțeles, de eventuale ciuperci, care știți prea bine, odată rana făcută la un pom, tot ce înseamnă ciuperci și alte boli pot să vină să se instaleze aici, ele fiind foarte vulnerabile în acest caz. Deci am aplicat și laptele de var, ele o să acționeze, în timp ce acționează o să pregătim compostul acela pe care v-am spus că o să-l punem aici în această rană. Dacă observați la pomii dumneavoastră în gospodărie așa crăpături prin scoarță, prin coajă, de-a lungul tulpinei, puteți să faceți același lucru, să dați cu var. Bine, dumneavoastră dați primăvara și e un lucru foarte bun. Oricum și pomul se autoprotejează singur, dar noi îl ajutăm prin această intervenție. Bun, haideți să facem acel compost pe care îl vom pune aici. Deci am făcut și compostul pe care o să-l aplic direct pe rană. Compostul este făcut din pământ galben, baligă de vacă și ceară de albine. Deci am folosit aceste ingrediente. Baliga de vacă are rolul de a arde rana, deci o cauterizează și prin acest lucru face bine pomișorului. Pământul galben, după cum puteți observa, leagă altfel și el rezistă la anumite temperaturi. Din această cauză folosește la sobe, la, cuptoare și la alte lucruri care necesită protecție. Și ceara de albine este pentru a forma acea peliculă, să nu mai lase apa să intre în interiorul rănii, plus că este și o protecție împotriva anumitor
dăunători care pot intra să-și facă aici culcuș, să-și depună niște ouă și să facă vreo colonie de cine știe ce gângănii. Deci începe să prindă formă, nu? Deci izolăm bine cu acest compost, nu ne zgârcim, deci dăm cât mai mult, pentru că deci, o să fie nevoie până când rana este în totalitate acoperită. Și acum bandajăm ceea ce am făcut noi. Nu, să știți că nu fac chestia asta cu bandajul ăsta ca să dea bine la filmare. Dar am câteva truse medicale care mi-au rămas de la anumite mașini pe care le-am avut sau care au mai expirat și vrem să le folosesc aici. Și bandajăm bine zona unde am aplicat acest amestec. Și cam așa arată intervenția. Asta e situația. Altădată să nu mai las pe oricine să urce în pomișori, pentru că îi doare burtă. Știu sigur că acea persoană care mi-a rupt pomișorul nu o să uite la acest clip, așa că mi-am permis să zic câteva vorbe puțin mai acide. Da, oameni buni, dacă v-a plăcut într-o concluzie ce v-am făcut și v-am fost de folos, puteți să dați un like, o distribuire, să vă și abonați, pentru că acest canal mai învățăm anumite lucruri, ce să mai petrece pe la noi în gospodărie și cine știe, poate vreodată întâmpinăm și noi asemenea probleme și ne e cu folos. Poftiți! Asta a fost pe ziua de azi. Toate cele bune și numai bine!